Pentru mine, istoria religiilor nu este, să spunem, o disciplină a teologiei sau a antropologiei culturale sau o aplicare a orientalisticii. Pentru mine, istoria religiilor este, așa îmi place să o numesc, o disciplină totală. În sensul că, la început, totul era religios sau solidar cu o concepție religioasă. Până oară, începutul agriculturii, le știm pentru că avem documente precise, nu? Munca agricolă era un hierosgamos, era un ritual în care se actualiza căsătoria rituală, actuală, a zeului cerului sau a cerului cu zeița pământului. La început, alimentația era un sacrament și iarăși avem dovezi precise. Nu mai vorbesc de mitologiile uneltelor și a tehnicilor. Faptul că metalurgia, minele, erau în legătură cu concepții magico-religioase despre creșterea metalelor, despre magia sunetelor, despre magia uneltelor, a armelor. Inutil să spun că preistoria artelor este religioasă, nu? Dansul, pictura, sculptura, poemele epice, drama. Și probabil că și filozofia tot de acolo vine, dintr-o, nu gândire religioasă, ci dintr-o existență religioasă. Așa că poate că și datorită acestui fapt, că am o viziune, hai să spunem, ecumenică sau totalitară a istoriei religiilor, că nu-mi consider aceasta ca o ramură a altor cercetări de istorie sau de antropologie, ci ca o viziune totală a omului, poate că și acest fapt a făcut ca istoria religiilor să fie, sau aceste cărți de istorie religiilor să fie citite de nespecialiști, de oameni de cultură, de poeți, de cititori de romane și de cărți de filozofie, pentru că găsesc probabil aici lucru care nu le găsesc în cărțile specialiștilor. Și în cărțile specialiștilor nu există în același timp o punere la adăpost de interpretare, un fel de fereală de interpretare. Da, asta evident. Și asta se explică, se spune, istoric. Începuturile disciplinei istoriei religiilor și a mitologiei comparate au fost oarecum compromisătoare sau compromise de anumite excese. Școala mitologică a lui Max Müller, unde se vedeau toate miturile, evenimente sau epifanii solare, alte școli și alte interpretări astăzi complet abolite și probabil că de vreo două generații istorici religioși sunt cam timorați, cam timizi, le-a fost frică cad în excesul invers și atunci lor le puțin teamă de a găsi o teorie generală. De asta e un lucru foarte curios, că toate teoriile generale de explicația fenomenului religios au fost date nu de istorici a religiilor, ci de antropologi ca Taylor sau Fraser, de psihologi James, de sociologi ca Durkheim, de psihologi ca Freud. Nu mi-aduc aminte de un singur de sanscritiști, orientaliști ca Max Müller, nu mi-aduc aminte de un singur istoric al religiilor care să fie încercat să dea o explicație bună sau rea fenomenul religios. E foarte straniu că religia a fost definită de 100 de ani încoace de psihologi, de sociologi, de antropologi, dar nu de istorici al religiilor. Așa că este un fel de inhibiție, un fel de timiditate, care, cum spuneam, se explică istoric. Acum, e adevărat că trebuie în această disciplină să începi de la lucruri foarte precise. Și dacă te aduci aminte, teza mea de doctorat era o foarte erudită monografie despre yoga. Am încercat să-mi iau la început anumite probleme și să caut să le stăpânesc filologic, cazul yoga și mistica indiană, sau de material antropologic, șamanism, sau probleme mai generale, problema mitului. Am încercat să înțeleg mitul și nu numai ca
ca structură sau mod de a fi, am încercat să-l cunosc întâi și întâi ca material. Adică am studiat ani și ani de zile, am studiat textele, mitologiile. Și la un moment dat mi s-a părut că pot merge mai departe și mi s-a părut că am dreptul, pentru că documentele le aveam la îndemână. Poate chiar datoria, nu? Și probabil și datoria, pentru că această disciplină care mi se pare mie una din ultimele venite în aceste discipline umanistice. Mi se pare nu numai interesantă ca o disciplină umanistică, mi se pare interesantă și din punct de vedere istoric. În fond, noi asistăm azi la o planetanizare a culturii sau a istoriei, nu? Se gândește totul în termeni planetari, când nu numai în economie și în politică, dar sau în sociologie. Mi se pare că prin istoria religiilor, sau dacă o înțelegem așa cum cred eu că trebuie înțeleasă, realmente putem să spargem tiparele tradiției noastre mediteraneene sau vechi testamentare. Noi, pentru noi și încă cultura începe de la presocratici sau de la Vechiul Testament, în cel mai bun caz, din India, filozofia să spunem, însă foarte puțini europeni, americani, africani, cred totuși sau merg la rădăcinile culturii și pentru ei, vreau să spun că nu s-a înțeles încă cultura sau istoria spiritului uman ca o totalitate care să nu înceapă cu presocratici sau cu India vedică sau brahmanică. Și de aceea mi se pare că este nu numai utilă ca o nouă viziune a unui nou umanism al viitorului, dar mi se pare că este utilă și istoric. În momentul istoric ne obligă să înțelegem ce africani. Ar fi chiar singura posibilitate de dialog. Asta mi se pare că astăzi trebuie să înțelegem pe africani, pe indonezieni, pe asiatici. Nu-i putem înțelege sau nu-i putem discuta numai în termeni sociologici, politici, economici, pentru că asta ei utilizează vocabularul nostru, disciplinile noastre, ca să înțelegem, să înțelegem felul lor de a exista în lume. Asta nu ne se poate revela decât înțelegând poziția lor spirituală, deci religia lor. Și numai așa cred că se poate merge la o unificare, dar la un dialog și o înțelegere a întregii umanități, să spunem. Ambiția mea este de a rupe, de a trece de presocratici dincolo și de India și de a putea asimila, adică înțelege omul de la primele lui documente din Paleolitic până acum. Asta este una din ambițiile mele care se va, această viziune se va amplifica cum în lucrările ulterioare. Vorbeam de ambiții, deci vorbeam de proiecte. Da. Asta este cartea la care lucrez de mult și care ar fi o istorie a religiilor. Nu ca un traité d'histoire de religion, acest tratat unde fenomenele religioase sunt prezentate structural, în sensul că am încercat să prezint o morfologie a sacrului și în această morfologie pe urmă am mers la structurile experienței sacrului, structura sacralității celeste, sacralității ctoniene, a pământului, a apelor și mai departe. De data aceasta vreau să văd cum poate fi înțeleasă și mai ales unificată nu o evoluție a religiilor, ci această experiență a sacrului, de la primele documente care le avem, din preistorie, din paleolitic, până mi-am spus eu la Nietzsche, la moartea lui Dumnezeu proclamată de un occidental. Cartea asta mă preocupă de ani de zile. Am început să o scriu acum vreo 12 ani, poate chiar mai mult, și o consideram să fie ca volumul complementar al tratatului de istoria religiilor. Mi-am spus că în primul volum prezint lucrurile morfologice și structural, în al doilea volum sau în a doua parte prezint omul, experiența sacrului a omului imers în istorie, în timp. Cum spuneam, de la Paleolitic la Nietzsche. Ambiția mea, și de-aia cartea așa de greu determinat, ambiția mea că n-am vrut să trec de 500-600 de pagini maximum. A fost mai ușor în 5 volume? Da, pentru că în 5 volume, 6 volume, aveam libertatea de a putea cita documente importante. Vorbind despre Rig Veda, despre Upanishade, mă puteam stărui, puteam cita, puteam face un comentariu. Și atunci lucrurile se scriau mai ușor. Încercând nu să dau un rezumat sau un
cum se spune acum, un digest, un ceva condensat, ci încercând să subliniez exclusiv momentele creatoare în această lungă istorie care începe ca document, ca istorie din Paleolitic până la Nice, vreau să marchez în această carte scurtă numai momentele creatoare. Bună oară, în India, nu? De la Rig Veda sau de la Vede, unde e o anumită viziune a lumii, o anumită concepție a omului, a morții, a existenții, să face la un moment dat o spărtură, o spărtură de nivel. E ceva nou. Se vede un moment creatural al Upanishadelor. Până vine un altul, Buddha, așa mai departe. Acum, problema în Grecia o vedem foarte bine, nu? Lumea aceasta mediteraneană, egeană, cultul marilor zeiți, a pământului, fertilității. Pe urmă, vin arioglotii, grecii adevărați, cu viziunea lor homerică. Și apare ceva nou cu misterele, cu orfismul. Și așa mai departe. Ori, toată problema era cum de-aș putea găsi și aceste momente de culme creative și în care, fără totuși să nu mă repet și mai ales să nu risc a uita sau a neglija unele din aceste momente. De aceea cartea asta, care o consider capodopera mea și sper să o termin în câțiva ani, de aceea cartea să scrie atât de greu. Și alte proiecte în afară de această carte sau este totalizează absolut toate proiectele pe care le-ai? Asta ar fi cartea în care aș încerca să ilustrez pe texte, pe concret, unitatea gândirii religioase și felul de a fi religios al lumii din preistorie până la Nice. Evident, am două cărți, iarăși le consider importante în lucru, una unde am libertatea să intru mai multe amănunte. Bună oară, carte despre primitiv, despre legile primitive, așa zise primitive. Eu sunt tot timpul nu în conflict, într-un fel de confruntare, uneori polemică, alteori foarte simpatică, cu anumiți antropologi care înțeleg lumea primitivă exclusiv din punct de vedere al antropologului, adică sociologic și mai departe. Eu încerc să arăt că religia primitivă nu poate fi înțelesă decât de un istoric al religiilor. Am impresia că poți să cunoști bine limbile australiene și poți scrie admirabile monografii despre australieni, dar ca să înțelegi miturile australiene trebuie să înțelegi foarte bine și mitul grecesc și mitul indian. Și atunci încerc să, cu foarte multe detalii, să arăt această interpretare a religiilor arhaice, primitive, din punctul de vedere acestei discipline totale de care vorbeam. Cartea va fi destul de mare, scrisă în englezește. Partea întâi despre religiile australiene a apărut în 5 lungi articole în revista pe care o scoatem la Chicago, o revistă internațională de istoria religiilor, History of Religions, dar publicate numai în englezește, și acolo am publicat până acum 5 mari capitole și partea despre australiene terminată. Un exemplu, mai aveam partea despre cele două Americi, Asia de Nord, Oceania, și atunci cartea va fi publicată probabil în vreo 2 ani. Aici iarăși am încercat să arăt contribuția unui istoric al religiilor la o problemă care aparține oarecum antropologiei. A doua carte care mă interesează și ca român, și ca istoric al religiilor, este o carte despre religiile dacilor. Mă pasionează pentru că avem așa de puține documente. Exact. Și atunci toată problema este ce poate face un istoric al religiilor cu niște documente atât de limitate. Are el dreptul să adauge prin comparație sau nu? Asta sunt probleme de metode care mă fascinează. Cred însă că nu se poate scrie, deocamdată și mi-e teamă că nu se va putea scrie multă vreme, o istorie a religiilor dacice sau tracice, dar se poate scrie o istorie a religiilor și folclorurilor din sud-estul european. În măsura în care folclorul a păstrat cel puțin ceva din vechile comportamente arhaice, unde se pot descifra anumite valori religioase sau magice. Și atunci, în această carte, care o numesc provizoriu de Zalmoxis a Genghis Khan, voi avea câteva capitole care se despre Zalmoxis sau conceptul sau de
articolul care am publicat deja despre daci și lupi și alte lucruri în legătură cu daci, ce se poate ști, dar mai ales o serie de capitole despre folclorul religios român și sud-dunărean, sau să spunem central european în general. Aceasta e o carte care mă pasionează și ca metodă. În ce măsură un istoric al religiilor poate utiliza folclorul? În ce măsură el poate utiliza documentele arheologice sau ale preistoricilor? Și mai ales să vedem și până unde poate merge metoda comparativă sau metoda de reconstrucție a unui întreg plecând la un fragment. Acest o carte care, cum spuneam, mă pasionează și ca român, dar și ca istoric al religiilor. Și care ne vor pasiona și pe noi. Mircea, de așa te întreb un lucru. Ești la Universitatea din Chicago, ai publicul pe care îl ai în America, ai publicul pe care îl ai în Occident, la Paris. Știm foarte bine, am vorbit acum. N-ai impresia că există un fel de interes sporit față de fenomenul religios, ca istoria religiilor? Este net și cred că mie mi se pare și ușor de înțeles. Pentru prima dată, occidentalii confruntă pe orientali sau pe așa numiți primitivi, Africa, Indonezia, Oceania, pe un picior de egalitate. Dar fără complexul de superioritate al colonialistului sau al misionarului care vrea să convertească niște bieți păgâni și așa mai departe. Și s-a văzut eșecul acestor confruntări la un nivel, să spunem, de studii superioare la Oxford sau la Sorbona, când, de pildă, occidentali întâlneau oriental sau africani doctori la diverse universități europene și cu care se înțelegeau foarte ușor, dar au înțeles mai târziu că acest dialog atât de facil s-a datorat faptului că acei orientali sau acei africani nu vorbeau limba lor, ci vorbeau limba noastră, a Occidentului. De-abia acum, când confruntarea se face acolo, pe teren, se vede că nu poți să ai realmente un dialog sau să înțelegi, dacă nu înțelegi cultura lor, și cultura lor nu se poate înțelege decât dacă nu înțelegi religia lor, credințele lor, felul lor de a exista în lume. Și asta e un fel de a exista religios. Or, asta și istoria ne silește să mergem în această direcție numită, hai să spunem, istoria religioasă. Pe de altă parte, am impresia că și în cultură este aproape o necesitate. Noi asistăm de mult, și se vede asta și în Europa, dar și în America, la un proces de desacralizare a lumii. Din ce în ce mai puține lume are o viziune religioasă a existenței. Pe de altă parte, asta nu înseamnă că e vorba de o completă secularizare a conștiinței, a omului. Undeva în subconștient, în inconștient, în nostalgie, există acest vid, această nostalgie pentru niște valori religioase. Unii găsesc astea în poezie, descoperă, sunt satisfăcuți citind pe Eliot sau chiar pe James Joyce. Nevoia de mit, nevoia de rit, nevoia de anumite... Da, ai spus la un moment dat, îmi aduc aminte, despre necesitatea de inițiere și vedeai în anumite forme cifrate sau foarte absconse ale literaturii moderne. Da, un fel de supraviețuire degradate ale inițierilor. Dar lucrurile acum sunt probabil și mai vaste, în sensul că acest gol, acest vid religios, care e bunăoară la noua generație din America, așa numiți hippies, se satisface prin, nu numai prin droguri, cum se crede, dar și prin o redescoperire a sacralității existenții, a bucurii de a trăi, să redescopere sacralitatea erosului, a nudismului. Ei trăiesc un fel de religie fără să-și dea seama că sunt religioși. Ei se simt doar în rebeliune față de vechile forme ale societății. În fond se vede că ei încearcă să regăsească niște izvoare care se numeau religioase sau poate sunt religioase. Ori, aceste cercetări, aceste ale istoriei religiilor, în sensul cum o văd eu, foarte largă și nu numai de arheologie, etnologie, orientalistică sau pură erudiție, ci așa cum înțelegeam ca o istoria spiritului uman, aceste cercetări satisfac
nevoia aceasta de confruntare cu, pentru că totuși, pe urmă, nu este vorba numai de o cunoaștere exterioară, să înveți ce gândeau siberienii sau africanii, ci învățând sau aflând ceva despre miturile și simbolul lui, descoperi în propria ta existență. Reînveți ceva despre exact, tine. Despre da. Tine. Descoperi dimensiunea religioasă, un lucru aparent secular sau profan. Voi termina cu un fel de paranteză literară. Vorbeai la un moment dat, vorbind de experiențele moderne în literatură, spuneai că în momentul, prin anii 20 și 25, în momentul futurismului, toate poveștile acestea era o reîntoarcere spre haos și că în momentul de față ți se pare că experiențele, în măsura în care înseamnă o reîntoarcere spre haos, anunță un moment precosmogonic. Aș vrea să te întreb și sensibilitatea aceasta sau interesul pentru istoria religiilor. Și se pare anunța același moment precosmogonic? N-aș putea să răspund precis. Ceea ce mi se pare la tinerile generații cu care am oarecare contact în America și aici este o revoltă și o depărtare de vechile forme, vechile expresii religioase, fie ale iudeo-creștinismului, fie a unei religiozități ale iluminismului, așa, ale vagi romantice, și o căutare de izvoare spirituale pe care nici măcar nu le numesc religioase. Da, dar în același timp și o depărtare de un anumit raționalism. Asta este evident, așa, mi se pare cel puțin. Îți mulțumesc foarte mult, Micenia. Ascultați Radio Europa Liberă. Vă invităm în continuare să ascultați o scurtă discuție între Mircea Eliade și Monica Lovinescu la rubrica Români în trecere prin Paris. Înregistrarea a fost făcută în 1961, când era sărbătorit la împlinirea celor 60 de ani, despre norocul generației sale. Mircea Eliade. Fac parte din generația cea mai norocoasă pe care a cunoscut-o până acum istoria României. Nici înainte, nici după generația noastră, România n-a mai cunoscut libertatea, belșugul și disponibilitatea de care ne-am bucurat noi, cei care am scris între 1925-1940. Generația lui Nicolae Iorga fusese aproape pe de-a întregul confiscată de profetismul național și cultural care trebuia să pregătească războiul pentru întregirea neamului. Generația frontului fusese sacrificată ca să găsim noi o Românie mare, liberă și bogată. Când am început noi să scriem, prin 1925, niciun ideal național nu ne solicita în imediat. Am fost cei dintre români care puteam face și altceva decât istorie națională, filologie românească și profetismul cultural, fără să avem sentimentul că trădăm cauza neamului. Am avut o libertate care se cucerise cu foarte mult sânge și cu foarte multe renunțări. Și nu știu dacă eram întotdeauna conștienți de imensele sacrificii făcute de înaintașii noștri pentru ca noi să putem pleca în India sau în Statele Unite, să putem discuta pe Freud sau pe André Gide la Fundația Carol în fața 2000 de persoane, să putem vorbi de autonomia culturii, de primatul spiritualului, de neangajare și așa mai departe. Îmi aduc întotdeauna aminte, cu emoție, de o scrisoare a lui Radu Dragnea, pe care nu l-am cunoscut niciodată personal, trimisă prin 1927, când scria la Cuvântul nenumărate articole despre tânăra generație și publicasem deja un itinerariu spiritual în 12 foiletoane. Radu Dragnea ne saluta pe noi tinerii cam așa. Ferice de voi că vă puteți dedica spiritualului, dar ferice și de mine că am trăit să văd minunea asta în România noastră mare.
avea dreptate. Eram cei din tâi care culegeam roadele atâtor generații mai mult sau mai puțin sacrificate. Imperiile Habsburgilor și ale țarilor se prăbușiseră. Și în acei 15 ani care au precedat pactul Stalin-Hitler, noi am putut respira liniștiți. Cred că am fost singurii români care s-au bucurat de un regaz atât de lung. Generația care se ridica prin 1940, deja turburată de tensiunile politice care începuseră după 1934, au plecat în Rusia și cei care s-au întors cu rușii după ei. Cultul radicește a fost o generație pe de-a întregul sacrificată. Noi am cunoscut singurul miracol care a fost posibil în istoria politică, neutralismul, sau mai exact, dialogul liber între oameni de credințe politice opuse. A fost fenomenul Criterionului, unde la Fundația Carol și sub președinția unui profesor universitar discutau pe Lenin comuniști ca Belu Zilber și Lucrețiu Pătrășcanu, naționaliști ca Mihail Polihroniade și Alexandru Tel, burghezi ca Mircea Vulcănescu și Mihail Sebastian. Și simpoziumul acesta era posibil. Începând din 1934, digul a fost rupt. În acel an tipăream întoarcerea din rai. Raiul ținuse exact 3 ani. Într-un fel sau altul, am avut tot sentimentul că am fost izgoniți dintr-un paradis atemporal și zvârliți brutal în istorie, ceea ce s-a și întâmplat curând după aceea. Am avut norocul să aparțin singurii generații non-condiționate istoricește și am profitat cât am putut de acest noroc. Ceea ce Petru Comanescu numea experiențialismul meu nu era decât traducerea într-un barbarism strident, așa cum la el avea talentul să invente, a nevoii mele lăuntrice de a cunoaște cât mai mult și cât mai repede. Mai ales asta. Cât mai repede. Pentru că simțeam, presimțeam de mult că nu vom avea timp. Că libertatea de care ne bucurăm e provizorie, iar siguranța iluzorie. Că foarte curând istoria ne va confisca din nou. Cât ar părea de ciudat. Mi-a fost teamă de cataclismul istoric încă din 1927. Am scris atunci în cuvântul un patetic foileton, Anno Domini, care a impresionat, între alții, pe Simion Mihedinți și Perpesicius. Evocam acolo spectrul războiului apropiat și adresându-mă, ca de obicei, generației tinere, spuneam că fiecare din noi trebuie să-și repete fiecare zi că va mai trăi numai un an și să încerce să facă tot în acest ultim an de viață. Încă din universitate eram obsedat de timp și de istorie. Mi se părea că dacă românul se arată atât de indiferent față de timp, este și pentru motivul că niciodată n-a avut timp destul ca să facă ceva. Istoria îl îndrăgise într-atât încât nu-l mai lăsa din brațe. Îl tot strângea așa de vreo 1000 de ani, de nu mai apuca să respire. Noi, privilegiații, cunoșteam bucuria de a respira liber și, cel puțin în ce mă privește, tremuram că o vom pierde într-o zi. Mircea Eliade. Ascultați Radio Europa Liberă. Revenim cu un alt interviu al lui Mircea Eliade la emisiunea Monicăi Lovinescu, Teze și antiteze la Paris, înaintea apariției celui de-al treilea volum din cunoscuta sa istorie a religiilor. Mircea Eliade, cum să-ți mulțumesc că ai acceptat să înregistrezi acest interviu când știu că ai oroare de microfon și când în plus vorbim despre o carte pe care nu o putem rezuma, pentru că este opera de căpetenie, cred, a dumitale, o carte de căpetenie într-o operă capitală, cum spunea profesorul Georges Dumézil. E vorba de Histoire des croyances et des idées religieuses, istoria credințelor și ideilor religioase, primul tom apărut în editura Payot
de la vâsta de piată până la misterele de la Eleusis. Și aș vrea să te întreb, de la început poate fi considerată această istorie a credințelor și ideilor religioase ca o continuare a tratatului de istoria religiilor pe care l-ai publicat în 1949, nu-i așa? Tot la Paio. Da, nu o continuare, un volum complementar. L-anunțam, cred, în prefața tratatului de istoria religiilor că o să scriu, o să public și un volum complementar unde am să, care va fi prezentat cronologic. Cartea se numește Traité d'histoire de religion pentru că editorul, bătrânul editor Paio, a ținut să aibă acest titlu. Original se numea Prolegomene la o istorie a religiilor sau Morfologia religioasă. Este o carte de morfologie religioasă, nu de istorie. Deci, cu această istorie a credințelor și ideilor religioase, îmi țin făgăduința de acum aproape 30 de ani de a da volumul complementar, adică în timp, în durată. Care să ne arate manifestările sacrului în ordine cronologică, însă nu toate, insistând asupra momentelor de criză profundă, deci de creativitate. Cred că e lucru important pe care îl vom vedea mai încolo. Acum, în prefață, Mircea Eliade, spui că, te citez, cu excepția câtorva capitole, cartea aceasta reproduce esențialul din cursurile de istoria religiilor pe care le-am predat, te citesc mai departe, din 1933 până în 1938 la Universitatea din București, apoi în 46-48 la Școala de Înalte Studii din Paris și din 1956 la Universitatea din Chicago. Am încheiat citatul. Dar la București nu exista, și bineînțeles nu există nici azi, o catedră de istoria religiilor. Nu, suprindeam conferința de istoria metafizicei. Cu acest prilej, în afară de istoria budismului, care am făcut-o, istoria filozofiei grecești, am putut să vorbesc despre orfismul, despre anumite probleme de istoria religiilor ca bunăoară, problema răului și a mântuirii, o istorie comparată a religiilor salvifice, cum se spune, ale mântuirii și așa mai departe. Deci, țineam și cred că am ținut o serie de cursuri care pot fi numite de istoria religiilor, deși catedra era de istoria metafizicei. Mai spui în aceeași prefață, Mircea Eliade, și îngăduiem să te citesc din nou, aparțin acelei categorii de istorici ai religiilor care, în orice domeniu s-ar fi specializat, se străduiesc să se țină la curent cu progresele realizate în domeniile vecine și nu șovăie să discute cu studenții despre diferitele probleme puse de disciplina lor. Socotesc într-adevăr, spui mai departe, că orice studiu istoric implică o anumită familiaritate cu istoria universală. Și pe marginea acestei istorii, aș vrea să te întreb dacă nu te-au intimidat, ca să spun așa, proporțiile lucrării despre care toți comentatorii, și mă gândesc la profesorul Georges Dumézil, mă gândesc la filozoful Paul Ricoeur, au spus că normal ar fi constituit opera de viață a mai multor savanți reuniți care și-ar juxtapune toate cunoștințele. Da, în fond e adevărat. Nimeni nu poate pretinde că stăpânește sau că e capabil să asimileze absolut toate sectoarele istoriei religiilor. Fiecare savant, fiecare istoric este specializat într-o arie mai mult sau mai puțin întinsă. Însă, concepția mea despre istoria religiilor este că nu poți înțelege nici acel sector în care ești specializat dacă nu integrezi cercetarea ta personală în perspectiva istoriei universale a religiilor. Și atunci, evident, nu cunosc chineza, nu cunosc japoneza, însă datoria unui istoric al religiilor este să se țină la curent cu ce colegul lui, specialist în religia chineză sau japoneză sau mongolă, a produs. Asta reproșez eu multora din colegii mei, admirabili savanți, care nu mai îndrăznesc, începând de la o anumită vârstă, să urmărească progresele acestei discipline în alte sectoare decât ale specialităților. Eu aș vrea să profit de ceea ce ai spus acum pentru a
nu a aminti, ci a semnalat celor care ne ascultă că volumul de față are o primă parte, care este cea mai mare și care este, să spun așa, de o lectură cursivă, adică o poate înțelege foarte bine un neinițiat, un nespecialist, și că ai o a doua parte de ținere la zi a bibliografiei, care face din lucrarea aceasta un instrument indispensabil de lucru pentru cei care sunt într-adevăr specialiști în fiecare domeniu. Aceasta a fost planul lucrării. Da. Cum am ținut cursurile în ultimii 20 și ceva de ani la Universitatea din Chicago, unde este o tradiție fundată de marele meu predecesor, profesor Joachim Vach, aceea de a da cel puțin un curs pe an, nu de generalizări, dar de structuri. Adică nu a discuta un specialist al budismului, a discuta în fiecare an aspect al budismului, ci, bună oară, structura mitului, mitul cosmogonic, structura figurilor divine, ce semnează un zeu, o zeiță, un erou cultural, structura unor rituale importante, inițierea și așa mai departe. Deci, de la început am fost integrat într-o atmosferă care mie îmi plăcea, tocmai pentru că mă ținea tot timpul în legătură cu această viziune a istoriei universale a religiilor, care îmi revelează unitatea profundă și indivizibilă a istoriei spiritului uman. Dacă renunțăm la asta, nu vom da decât contribuții tehnice și exclusiv pentru specialiști. În fond, reiei aici și una din ideile dumitale de bază, că nu poți înțelege cultura unui popor decât înțelegând concepțiile lui religioase, nu-i așa? Da, fenomenul cel mai important și mai grav al secolului, mi se pare mie, este reintrarea Asiei în istorie și independența națională a națiunilor, așa zise până acum câțiva ani, primitive, din Africa, Indonezia, Oceania. Ca să înțelegem asemenea culturi care nu au nimic cu tradiția noastră culturală a Mediteranei, a Greciei, ca să ne înțelegem, trebuie să cunoaștem și să înțelegem conceptelor despre om, despre viață, despre lume. Ori asemenea concepții se găsesc exprimate în miturile, în simbolurile, în sistemele lor rituale. Numai după o asemenea înțelegere, cred eu, se poate începe un adevărat, adică un dialog real și semnificativ între Occident și reprezentanții lumilor extra-occidentale. Deocamdată nu există un dialog în sensul acesta, există doar împrumuturi și schimburi de mărfuri și ajutoare. Nu am început încă dialogul spiritual între tradițiile Asiei, ale Africii, Oceaniei și tradițiile Europei. Ori asta este, cum spuneam, obsesia mea de ani de zile. Tocmai și vreau să spun că ești extraordinar de fidel și că ai fost și profet, pentru că foarte tânărul Mircea Eliade se întorcea din India, la București, vorbind despre provincialismul culturii occidentale, ridicându-se împotriva acestui provincialism. Era ceva extraordinar de nou pe vremea aceea și cred că a fost una din contribuțiile dumitale decisive pentru ieșirea din acest provincialism, de a arăta că aceste țări trebuie ascultate pe un plan de egalitate și că chiar culturile care se numeau pe atunci cu foarte multă ironie primitive conțin atâtea elemente cât să poată, nu rivaliza, nu e vorba de o egalitate, să se poată instaura un dialog. Eu mai mi-aduc aminte că în momentul acela spuneai un lucru care mi s-a părut foarte interesant și care este, din păcate aici n-ai putut să fii profet, dar din pricina istoriei n-ai putut să fii profet, spuneai că România are o șansă extraordinară în secolul al XX-lea, unde simbolul va fi redescoperit ca instrument de cunoaștere împotriva pozitivismului stupid al secolului al XIX-lea, și România, având zăcăminte de folclor încă foarte bogate, ar putea să le revalorizeze pe plan
universal. Din păcate, cred că le-a revalorizat, însă numai prin opera dumitale, de pildă, și n-a putut să le facă cum ar fi trebuit. Dar era ideea pe care o aveai atunci. Da. După întoarcerea din India, deci de acum 45 de ani, am simțit urgența unui efort științific de a înțelege gândirea mitică, de a înțelege simbolismul religios, structura ritualelor, sensul inițierii și așa mai departe. Într-un cuvânt, de a înțelege universul de valori al culturilor extraeuropene, fie tradițional asiatice, China, Japonia, India, fie cele arhaice, cu să-l meu, primitive. Acest univers de valori, care le regăsim acolo, sunt altfel similare cu cele pe care cultura greacă, revelația iudaică, legea romană, marile civilizații ale Orientului apropiat, le-a avut și le-a fructificat. Deci, înțelegând aceste structuri ale gândirii arhaice și orientale, nu numai că putem începe un dialog cu aceste culturi vii, dar cred că putem înțelege mai bine propriul nostru trecut, să spunem universul de valori al presocraticilor sau universul de valori al Vechiului Testament, al Mesopotamiei, al Egiptului și așa mai departe. De aceea a fost, cred, tema majoră a operii mele de istoric al religio și orientalist. Aș vrea să revenim spre volumul de față și să spunem că din prefață ne înștiințezi că vei insista numai asupra momentelor creatoare din fiecare religie, de altminte încă o dată neacordând un privilegiu unei religii asupra alteia, însă în fiecare religie alegând aceste momente creatoare, nu-i așa? Da, ca să se înțeleagă de cei care nu cunosc cartea, de cei foarte mulți care nu cunosc cartea, istoria religioasă a Israelului. Sunt câteva momente importante. Este revelația monoteismului care are Moise. Sincretismul cu cultele fertilității ale Canaanului și reacția împotriva acestui sincretism. Profeții. Apoi, cristalizarea concepției escatologice și mesianismul, ideile mesianice care încep. Deci se poate vedea chiar de la o ochire superficială, că sunt în, am ales această religie pentru că este religia par excellence, că sunt momente creatoare și nu toate secolele sunt atât de creatoare ca secolul când a apărut profeții sau secolul care a cristalizat ideea mesianică. Mircea Eliade, precizezi că astfel de momente creatoare sunt tocmai rezultatul unor crize în profunzime. Uite-te iarăși, bună oară, să ilustrez cu un exemplu care este important. La un moment dat, India veche era dominată de un ritualism din ce în ce mai osificat, ritualism brahmanic, care amenința să sufoce creativitatea spirituală a Indiei. A creat o criză. Reacția sau soluția a fost găsită pe diferite căi. Upanishadele au găsit o soluție. Buddha propune altă soluție. Apar tehnicile yogice. Apare ideea de bhakti, de devoție mistică. Toate astea care erau oarecum germinau numai și erau strivite de acest sistem ritualist excesiv. Deci, când acest sistem osificat a pus în criză tot sistemul de valori al hinduismului, al brahmanismului hinduismului, au apărut ca reacții creatoare diferite soluții. Nu s-a dat una singură. În India a fost 3, 4, 5. Dar toate aceste soluții au creat, au deschis noi orizonturi de valori și au făcut posibilă o nouă valorizare a existenței umane. Și așa a mers înainte această extraordinară istorie a religiei. Ce rău îmi pare, Mircea Eliade, că va trebui să așteptăm volumul 3 pentru ca să te întreb ce răspuns crezi că va găsi
lumea modernă, crizii religioase pe care o bântuie. Cred că până atunci trebuie totul să aștept, nu? Da, e mai bine. În fond, cea mai gravă criză în profunzime, după cât înțeleg citind cartea, a produs-o descoperirea și difuzarea agriculturii, nu-i așa? Da, este prima și televăr cea mai gravă. Să ne închipuim că timp de aproximativ 2 milioane de ani, omul preistoric a fost vânător, deci nomad. Prin descoperirea agriculturii apare fenomenul ăsta, opus al sedentarului. Rolurile s-au inversat. Este femeia care are acum o importanță religioasă, pentru că agricultura însemnează ritmul în legătură cu fertilitatea pământului și deci femeia omologată mamei pământ joacă un rol important. Dar a schimbat totul concepția timpului, ideea de timp ciclic, a periodicității și deci a repetiției creației în legătură sau inspirată oarecum de periodicitatea apariției și dispariției vegetației. Toate aceste idei religioase au apărut datorită descoperirii agriculturii. Eu merg mai departe și uneori am chiar schimburi interesante de vederi cu colegii mei de la universitate, cu geograf, cu filozof, cu istorici ai culturii. Eu pretind că, deși a fost așa de importantă, de decisivă descoperirea agriculturii care a făcut posibilă o creștere a populației și prin sedentarism a pregătit organizațiile sociale ale orașului, ideea de stat, de imperiu și mai departe, deși e foarte important, dar mi se pare poate mai important ideile, nu numai ideile religioase, ci ideile care au fost făcute posibile prin descoperirea misterului acestei semințe care este pusă în pământ și care dă căroadele atât de multe. Prin descoperirea acestei idei, omul a avut o altă idee despre sine. E faptul că timpul este ciclic și deci se poate integra în el și se poate repeta o existență, adică o serie de existențe. Chiar conceptul timpului s-a schimbat mult odată cu oprirea pe loc a omului, când a devenit el sedentar. Și mai ales ideea asta că este posibilă o mântuire într-o altă lume decât lumea de aici. Este în legătură cu ideile de mama pământ, de terra, germinație. Toate aceste lucruri au apărut acolo. Și de acolo sunt, în aceeași descoperire fundamentală și primordială a agriculturii, acolo se găsește și germenele ideilor escatologice de mai târziu, de regenerarea lumii, a cosmosului, toate astea care au fost așa de mai importante în Persia, în India, în creștinismul, în Apocalipsa iudaică, toate acestea așa au rădăcinile acolo. De-aia spun că ideile pe care le-a făcut posibile descoperirea agriculturii mi se par poate mai importante decât însuși rezultatul care este formidabil al agriculturii. Suntem însă îndreptățiți să vorbim despre credințe și idei religioase în legătură cu oamenii din epocile preistorice, despre care nu avem decât foarte puține mărturii. Vorbești la un moment dat despre opacitatea semantică a documentelor. Documentele există, însă nu ne vorbesc. Cred că avem dreptul, dar cu condiția ca să fim lămuriți ce înțelegem prin religie. Nu ideile în legătură cu păgânismul, adică cu politeismul, cu monoteismul, cu ideea de Dumnezeu, ci acea experiență primară, fundamentală a sacrului, a faptului că de la început, și asta cred că putem să afirmăm că de la început, de când omul a devenit vertical, de atunci el face, trebuie să facă, existențial e obligat să facă o deosebire între ceea ce este real, semnificativ, fecund și ceea ce este haotic, primejdios sau ireal. Și atunci, dacă asta este, cum cred eu, deja începutul ideilor religioase, este fără îndoială că omul preistoric care era vânător trebuia să aibă și a avut o serie de credințe pe care le putem controla indirect studiind anumite civilizații fosile de vânători care mai supraviețuiesc în Africa tropicală, pădurea tropicală sau în Australia sau în alte părți, sau chiar mergând direct la documentele rămase la
sepulturi și faptul că omul acela care avea o viață așa de grea, totuși își dă osteneala să sape un mormânt, să-l orienteze spre apus sau spre răsărit, să vopsească cu ocru, cu hematită, de sânge, de viață. Toate aceste lucruri însemnează sau să facă o serie de semne. Toate acestea ne asigură pe noi că exista în concepția lui o existență post-mortem. Plus că se găsesc acolo ofrande care sunt făcute pentru, sigur, ființe supraomenești, fie că sunt eroi mitici sau zei sau alte structuri religioase. Deci avem destule documente ca să descifrăm ceva. Aceste documente, cum spuneai, au această opacitate semantică și multe nu mai ne pot spune nimic. Da, și pe mine îmi reproșez unor savanți contemporani de a nu vrea tocmai să adreseze insulelor primitive care au mai rămas în lumea noastră pentru a putea interpreta aceste documente, dar nu întrăsni această comparație care este singura care ne îngăduie să facem să vorbească unele documente vechi. Evident, pe cât putem controla concepția de bază a vânătorului arhaic de astăzi sau vânătorului preistoric, nu putea să fie decât în legătură cu animalul pe care îl vâna. Nu exista planta, nu exista cereala, nu exista ritualul important în agricultură de a asigura o recoltă. Viața, existența era între om și victima lui, animal. Or, asta există și astăzi, a existat până în secolul nostru, în începutul secolului, la atâtea societăți de vânători. Evident că ele au evoluat, că s-au schimbat, însă baza, concepția fundamentală rămâne aceeași. De aceea, pentru vânător, elementul important este osul și de la os și sângele, în timp ce pentru agricultor este în special sângele și semen virile și sămânța și fertilitatea. Unul din lucrurile cele mai turburătoare când citești cartea dumitale este felul în care arăți că în fond vânătoarea era ucidere și în același timp în riturile de vânătoare problema moții și a uciderii nu se punea, în timp ce cultivarea pământului este cea mai pașnică în principiu dintre activități, dar despre ea se vorbește în rituri ca despre asasinare, ca despre o activitate sângeroasă. Da. E foarte turburător lucrul nu, acesta. Nu, e turburător și încă este enigmatic că vânătorul care își ucide victima încearcă să spună că n-a ucis-o el, ci vecinul sau ceasul rău sau altcineva. Că asta o face pentru că, pe de altă parte, se simte solidar, într-un fel de solidaritate mistică cu animalul, deci ar fi aproape aș omorî fratele sau mama sau părintele. Dacă e asta sau nu, nu știm. Animalul este dat, este acolo, face parte din lumea naturală, de lumea din contextul vânătorului. Cereala nu este dată. Cereala este adusă, este creată de om. Și nu se poate crea nimic fără un sacrificiu. Și sacrificiul sângeros, viața victimei care este sacrificată, trece în opera pentru care este ea sacrificată. Sacrificiul uman care se practică sau se practica întotdeauna, la începutul civilizațiilor agricole, are acest sens de a asigura viață, acest lucru care nu exista înainte de a fi creat de om. Planta cereală, ca să justifice aceste sacrificii umane pe care ei le fac ca să asigure recolta, justifică asta prin mitul primordial al originei agriculturii printr-un sacrificiu al unor persoane, al unor figuri supraomenești. Pentru că vorbim de sacrificiu, Mircea, de, după câte am înțeles, valoarea acordată ritului, mai precis sensului religios al sacrificiului, a provocat în diferite religii și în epoci diferite o serie de crize în profunzime de care vorbeam. Se datorește asta faptului că ritualul ca atare ar fi în sine o manifestare inferioară altor manifestări, ca de pildă
Rugăciunea, asceza, meditația? Nu. Ritualul, deci sacrificiul, este elementul fundamental al oricărei religii. Este baza cultului. Dar ritualul, și în special sacrificiul, adică elementul central al unui sistem ritual, are tendința de a-și pierde semnificația cu trecerea timpului. Pe de o parte se osifică și pe de altă parte devine fără sens. Este ca o fosilă care încă este practicată. Și atunci, împotriva acestor osificări, este reacția fie a profeților în Israel, fie a lui Buddha sau a înțelepților din Upanishade și în alte fie a lui Zarathustra, atunci când confundă sacrificiul cu gândirea. Pe de altă parte, ca să vezi ce important e tocmai sacrificiul, adică ideea de cult, este că Zarathustra luptă împotriva sacrificiului sângeros și al excesului de sacrificii care se facea, însă el însuși este totuși considerat un preot sacrificant și acordă o importanță extraordinară cultului, pentru că numai prin practica cultului, omul, după Zarathustra, poate colabora cu Ormazd, cu Ahura Mazda, în regenerarea și salvarea lumii. Același lucru se poate vedea în începutul creștinismului, când este jertfa supremă a lui Isus, iarăși importanța sacrificiului în miturile grecești, cu Prometeu, cu acel sacrificiu de la Mecone și mai departe. Deci nu este o insuficiență structurală a sacrificiului, ci este faptul că la un moment dat îi se pierde sensul sau se exagerează, devine aberant, excesiv. Chiar din acest prim volum poate fi deslușită o anumită similitudine structurală între diferite religii, de pildă importanța peste tot a mitului cosmogonic, a simbolismului centrului lumii, a inițierii, etc., etc. E vorba de o tradiție primordială unică? S-ar putea spune și asta, în sensul că toate aceste religii, India, China, Iran, Orientul apropiat, Mediterana, toate aceste religii, ca și toate aceste culturi, se dezvoltă dintr-o matcă, spune, unică a neoliticului, adică a acelei epoci când agricultura a fost descoperită și difuzată. Deci se poate vorbi de o tradiție unică în sensul că la originea acestor religii se găsește aceeași descoperire a ideilor religioase revelate de descoperirea tehnicii agricole. Nu se poate concepe o religie fără o istorie sacră, care este proprie, specifică, și care începe, ca orice istorie sacră, cu mitul cosmogonic, adică cu explicarea sau revelarea creației lumii. Și nu se poate concepe o istorie sacră fără, iarăși, mitul creierii omului, pierderea nemuririi, și toate celelalte revelații făcute fie de eroi culturali, fie de anumiți zei sau anumite figuri religioase. Deci, această similitudine, ca să vă rezum, pe de-o parte se datorește faptului că toate au plecat dintr-o matcă unică, adică revoluția spirituală provocată de descoperirea agriculturii, dar pe de altă parte, fiind sistem religios, trebuia să aibă o istorie sacră care începe cu cosmogonia și mai departe, deci să pot observa aceste similitudini în aceste religii. În lungul articolului pe care Paul Ricoeur l-a consacrat acestei lucrări, el remarca diferențele pe care el le numea ireductibile, nu știu dacă termenul este cel mai just, diferențele ireductibile dintre aceste religii care au un trunchi comun, datorită cărora, spunea el, se poate vorbi de o istorie a religiilor și nu numai de o morfologie. Evident. Formelor. Evident. Deși toate aceste religii pornesc, cum spuneam, din matca unică, adică de la această revelație primordială, în care a revelat ciclu viață, moarte, renaștere, reînviere, fertilitate,
mântuire și mai departe. India a evoluat într-un fel, Mesopotamia într-un altul și natural la un moment dat s-au provocat crizele la care au fost date răspunsuri diferite. Vedem foarte bine că protoistoria sau preistoria religiilor mediteraneene este aceeași cu a Egiptului, a Indiei, a Chinei și totuși după numai 1200 de ani, valorile se schimbă. Este această libertate pe care a avut-o tot timpul spiritul uman în creațiile lui și anumite interese spirituale, valorificarea existenții aici ca atare, valorificarea unei existențe paradisiace după această viață. Deci, datorită acestor diversificări, există aceste care termenul pe care îl utilizează? Diferențe ireductibile. Pe fondul unui trunc comun, bineînțeles. Deci, Mircea Eliade, nu te întreb, cu toate că aș vrea așa de mult să te întreb ce conține al treilea volum și felul în care ne vei arăta cum sacrul se camuflează în dosul profanului, în lumea modernă, dar aș vrea totuși să te întreb când apare al doilea tom pe care îl așteptăm și care merge, cred, de la Buddha până la creștinismul fiind inclus până la triumful creștinismului, nu? Când trebuie să apară? Sper să apară până la toamnă sau cel mai târziu, în timpul toamnei, iar volumul 3 poate în câțiva ani.